Am ajuns la protest. Stăm la protest împotriva ACTA, legii care vrea să cenzureze internetul. Mă bucur foarte mult că am ajuns. Steagul, ca pe stadion. Păcat că n-am și eu un stag, ceva? După protestele astea țin lucrurile ok. O să mai filmez probabil, o să mai fac poze. Să fie bine. S-ar putea să mă mai fac. Ăștia ne apropie mai mult. Nu știu dacă putem să venim mai aproape, da? Da. Da, e masca cu Anonymous. Libertate, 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 libertate. E un post. Foarte bine. Să mai filmez dacă se mai fie. Oare o să obțin asta, e singura stea care am reușit. Stau cu el sus ca să... Da, nu stig aici, că nu se stigă în zona asta. Dăm în continuare, să nu pot să filmez mult din cauza frigului. Că să-mi pun mănușile foarte rapid. Mă descurc. Momentan lasă să... Ce să stig acum asta, nici eu și să ne încălzim. Ești mă nu sunt de iubire. Nu știu de aici. Nu știu să stigă, dar o să mai filmez mai târziu probabil. Logie. Da, suntem în continuare la protest, însă plecăm pentru că lui se frig. Acolo ceea ce vedeți lumea de acolo este protest împotriva lui Băsescu. Acolo ce vedeți sunt proteste care l-am văzut la Antena 3, unde aici este zona în care s-a vandalizat, s-a făcut și s-a făcut, acum a trecut. Deci sunt în paralel protestele. Suntem în continuare la protestul ăsta, am strigat, am scandat. Acum ne pregătim să plecăm. Ne pregătim să plecăm, a fost foarte rece la mână. S-a scandat, s-a strigat. Acum ne îndreptăm pe stația de metrou însă. Să mă feresc de stag. A fost... Iar dincolo se pot auzi cei de acolo, de unde filmez acum, de acolo sus străzii, strigând jos Băsescu. Și sunt protestele unul lângă altul. Acum vine fericirea din cauza frigului, trebuie să plecăm. A fost mai fristat, a fost... Mă bucur că am venit, îmi pare rău că n-am putut sta mai mult, dar sper că s-a făcut o diferență. Dar mai pot să vorbesc, mă înghețea și gura. E foarte frig, este ger, pur și simplu este ger. Intrăm în stația de metrou. Acesta a fost însă protestul. O să văd ce o să fac, probabil o să-l pun pe YouTube. Să se știe foarte clar că nimeni, nici în România, nici în altă țară, nu suportă chestiile astea și nu o să fie de acord și cu legile astea nebune. Fiecare cu ce-l doare. Da? Hai, ia. Jos ACTA. Hai.